Salutare, oameni buni, eu sunt Daniel. Astăzi ne vom juca Stumble Guys. Bun, aș vrea ca să facem 2 runde pe Stumble Guys, să vedem dacă reușim să luăm coloana. Și în episodul următor vom vedea cum să faci, cum să luăm mai multe gemuri și tokenuri și să încercăm să dăm la roată să vedem ce ne pică. Bun. Acum să vedem. Așteptăm să se încarce. Bun, și să vedem ce hartă ne va pica. Hai să vedem. Bun. Trebuie să nu cădem în jos, să rămânem sus. Și eu asta voi face. Mamă. Stăm aici ca două. Mamă, nu. M-am calificat. Ce bine. Bun, hai să vedem ce hartă ne va pica acum. Să vedem. Da. Se pare mie să ai o hartă nouă. Hamburger. Bine. Nu! Trebuia să rămân acolo. Bun. Așa. Mamă, la marele fix s-a băgat. Nu! Vă rog frumos, nu vă calificați. Câte... Mamă, bă, la ce scapă că s-a făcut așa de mici, că nu mai... Dacă nu mă calific acum, cred că dau... Cred că închid. Uite cu băiatul de la care s-o calificat, cred că BMW X8. Să nu sară scântei de aici că am plecat la tăticu. Nu, se califică și gata. Deci știți deja s-o calificat. Băgăm ultima rundă. Ultima rundă. Videoul ăsta nu o să fie așa de lung. Ok, hai să vedem. Electram acum. Și ultima rundă, fraților. Să vedem ce ne spune și să apăsați butonul like și subscribe. Să facem și 100 de abonați. Bun. Și 20 de like-uri la acest episod, vă rog, că dacă nu... Nu știu ce se va întâmpla, nu mă voi mai juca asta, Guys. Bun, adică mă voi mai juca, dar mai rar. Bun, hai să vedem ce hartă ne va pica. Bun, hai să vedem. Ok. Aici e mai mult de gândire la cealaltă harta decât să... Ok. Deja știu cum vine treaba, aici trebuie să faci așa, aici trebuie să faci... Bă, sunt primul. Așa trebuie să fiu și primul la calificare. Săraci abonați, de ce s-au oprit acolo? Săraci oameni, am vrut să le nu abonați. Nu! Săraci. Ok.
Aici trebuie să ghicim toate chestiile ăștia, că nu mai știu. Easy! De ce s-a oprit acolo, mă? De ce s-a oprit? What? What? Ok. Bun. Haideți, mă. Mamă, că durează acum să... Calificatori. Vor să moară nenicii. Mamă! Ia uite, bă. Fii atent. Reușește să treacă ea. Nu, l-a bătut! Fii atent, acum vine de fix pe el. De ce stai mai acolo? Du-te! Că s-o califica 6. Ok, nu știu de ce stă acolo. Uite, fii atent și ea, am stat acolo. Mamă, n-ai cum, s-a calificat 12, nu mai ai cum. 14. 15. Și acum 16. Runda următoare. Bună. Bun, să vedem ce hartă ne va pica. Să sperăm că una ușoară și easy. Mamă, deja mai ia fricul când văd ce hartă e aici. Dar nu trebuie să fie așa de grea, pentru că uitați-vă frumos. No! Easy! Sunt primul, mama, aici, e bătăria finală. No! O să pierd! O să închid video-ul și de-aia nu știu, bă, băiatule, ce stumble mai fac ăștia. Că numai stumble-guisuri de... Hai de mine și acum hai de viața mea. Bă, aici trebuie să fii din ăla pro player, știi cum zic ăștia, pro player, Fix primul m-am băgat. Oh, mamă, ce bine. Mamă. Deci dacă ne dă Blockdation acum, eu cred că voi la coroana și o să câștig. O să fiu cel mai boss. Dacă ne plică asta, dar nu știu dacă ne va pica, că ăștia cu stamăgasul nu vor să le pice. Odată mă pica și băiatul de la coroana aia blândiță de tot. Instant iau coloana, fiți atenți, oameni buni, dați foarte mult like-uri și subscribe-uri ca să faceți și noi 100 de oameni. Vă rog frumos, vă rog și încă o dată vă rog să câștigăm și noi. Doamne ajută-ne. Bun. Dacă mai zic așa, poate... Bă, poate n-am noroc de data asta. Bă, o să fix pe mă, Doamne ajută. Dați like, vă rog, dați like! O, muriți așa, muriți, să nu mai văd pe nimeni aici, să câștig eu. Eu o să fiu... Mamă. Haide, muriți, bă, mai moare unul acum. Hai, mă, omoară-te! Haide, bă, du-te acolo. Du-te și... Du-te. Hai, nu vrea să se ducă să... Eu sunt 1v1 cu ăsta acum. Du-te, mă, și omoară-te! B. Nu! Oh my god! Mor, bă! Mor! B-am spus. Săracu, s-a dus acolo. Să nu cumva să mă împingi că te bat. Deci asta spun. Mori! Stai! Explodează! Ceai! Să stăm aici până mi se pare toate ăștia. Bă, nu mai sta lângă mine că te... Bă. Cum? O dată la... Oh, no my god! Ce-am căzut odată cu el? Am căzut împreună, bă! Cum așa ceva? Nu pot să cred. A picat și coroana asta mai bine, pa.
Ne vedem în episodul următor.